Angajații Direcției Regionale de Drumuri și Poduri Cluj fac în perioada aceasta mai multe lucrări de reabilitare pe DN18 în Pasul Hera, între localitățile Rona de Sus și Petrova. Astfel, pe o porțiune de 5 km, drumarii intervin cu utilajele pentru decopertarea carosabilului. După refacerea stratului de uzură, urmează să fie turnat un nou strat de asfalt. Pentru o bună desfășurare a lucrărilor, traficul rutier este restricționat parțial, astfel că șoferii sunt sfătuiți să circule cu prudență sporită și să manifeste disciplină în trafic. Societatea de drumuri naționale execută niște lucrări între kilometru 86 și 91, circa 5 km, se frezează asfaltul acolo și se toarnă un covor asfaltic nou. Aceste lucrări, din informațiile primite de la dânsii, vor dura încă aproximativ 2 săptămâni. Circulația se va desfășura dirijat pe un singur sens, adică cu semafoare. Din informațiile noastre, nu se stă foarte mult la rând acolo, dar șoferii care doresc o variantă ocolitoare pot să aleagă DG186 pe Valea Izei. Pentru buna desfășurare a lucrărilor de reabilitare, dar și pentru evitarea unor accidente, autoritățile fac apel la conducătorii auto să respecte regulile de circulație și să manifeste atenție sporită în zona în care se efectuează lucrări.